ideile. Prea mult așa, nu știu ce să vă spun, am dat cuvântul și domnului senator Oprea, după care cred că ar trebui să discutăm punctual. Bună ziua! Într-adevăr este un buget de supraviețuire pentru că sunt cheltuielile foarte aproape de venituri, însă în afara veniturilor proprii ale unui oraș, ale unui municipiu, pot fi atrase și alte surse și aici ar fi important de spus că se pot atrage alte surse de la Compania Națională de Investiții, unde s-au depus proiecte, pe ANL s-au depus proiecte, pe PNDL și normal, natural, ar trebui și pe fonduri europene. Detalierea proiectelor va fi făcută de către colegii noștri consilieri locali și de domnul viceprimar. Eu aș vrea să spun însă altceva. Ce am constatat ca reprezentant ales al Ploieștiului mergând în primărie, că îmi este foarte frică ca aceste proiecte care ar putea să se întâmple, să fie atrase aceste fonduri în Ploiești, nu se vor întâmpla pentru că există un sentiment care domină primăria Ploiești, primarul și tot aparatul din primărie. Acesta este frica. Atâta timp cât primarul orașului Ploiești, Adrian Dobre, refuză să semneze, induce o stare de frică că tot ceea ce înseamnă aparat executiv al primăriei Ploiești și logica atunci proiectele care ar trebui să se întâmple în Ploiești nu vor fi pentru că devine acea chestiune că ceva este în neregulă, că ceva se întâmplă greșit, că ceva, nu știu, se fură, chiar dacă e impersonal, da? Că cineva vrea să facă lucruri greșite în acest municipiu. Dacă primarul refuză să semneze, înseamnă că undeva cineva care își asumă o responsabilitate și o semnătură va plăti cândva. E un lucru absolut în neregulă și mesajul nostru este acela că împreună în Ploiești, ce înseamnă Consiliul Local și ce înseamnă primărie și aparat executiv, trebuie să lucrăm împreună pentru a putea să aducem fondurile de care avem nevoie pentru a realiza proiectele propuse în buget și în planul de investiții. Cum ați ajuns la concluzia aceasta că doar vorbiți de proiecte care vor fi puse în practică, nu proiecte care deja au fost puse în practică? Spuneți-mi dumneavoastră care proiecte se întâmplă acum și care sunt semnate de domnul primar. Avem buget la Ploiești? În general, a semnat ceva până azi? Eu vă întreb, astăzi A avem semnat ceva până astăzi? la Ploiești buget? Nu. Poate fi demarat un proiect fără un buget? Dacă îmi permiteți, Aprobat? Funcționăm în baza legii pe prevederea bugetară până la votarea bugetului localității pe bugetul domnul anului senator, trecut. dacă îmi permiteți, să răspund de domnului Roxana, de la observatorul Prahovean. Au fost 15 proiecte în orașul, în municipiul Ploiești. Cum am ajuns să avem 14 proiecte care sunt funcționale. Mai avem probabil o lună sau 2 luni de zile, normal ar fi 27 aprilie, să închidem și ultimul mare proiect. Acel vestit pasaj de la Gara de Vest. Cu ajutorul și al lui Dumnezeu, că timpul permite, și cu ajutorul colegilor, sunt în proporție de 90% sigur că vor termina. În ceea ce privește noile proiecte, să știți că direcția de relații internaționale este în subordinea mea. Eu semnez absolut și am semnat un metru cub de hârtii, care, de fapt, ce fac, sunt avantpremierea noilor proiecte. Adică, atunci când cer niște proiecte de la patrimoniu, de la urbanism, de la topometrie, de la societatea de proiectare, eu le-am semnat Cristi Ganea, să știți. Acum mi se părea corect ca noile proiecte să-și le asume noul primar. Eu am fost lăsat la Direcția Tehnică Investiții, practic să nu răspundă nimeni nimic, să vedem cine le închide și cum le închide. Mi-am asumat acest lucru încă de acum un an și ceva, atunci când am ajuns viceprimar. Nu-mi iau cuvântul înapoi și promit tuturor că le voi termina. S-au terminat 14, să vă termina 15. Acum dacă domnul primar dorește să le termin tot eu mă simt ca și cel care la început, puteți să verificați orice semnătură la CNADR sau oriunde la Călăraș,
este București, Ministerul Dezvoltare, tot, este scrie Adrian Dobră și eu semnez cu apostilă, cu pentru. Da, să rămân. Nu vreau să fie o conferință de presă, știu care să atacăm pe cineva. Este foarte clar. Mie întotdeauna mi-a plăcut liniștea ca să putem să lucrăm. Dar nu vă convine că nu semnează. Da, e o chestie care nu ți-o asum. Da? Așa cum eu astăzi am aflat de la un angajat cu studii medii că ieri s-a semnat un protocol între primărie, în speță Domnian Dobre, Societatea Rosal și SGU pentru un oraș mai curat, eu care aveam un subordine, nu am fost anunțat, mă simt un pic lezat, sărit. De ce la sfârșitul lunii nu semnează domnul Dobre facturile? Și vin tot la mine să le semnez. Da, confirmările de plată. În fine, nu discutăm, nu o să fie o conferință de presă cine semnează, cine nu semnează. Dacă doriți, putem să începem ușor pe proiectele care le dorim sau dacă doriți dumneavoastră alte subiecte, vă stăm la dispoziție.